Trebuie să fii pregătit în cele mai mici amănunte. Chiar dacă în repetiție vei schimba anumite lucruri, este important să știi totul perfect dinainte. Este asta, să spun, socratic, așa că, dom'le, nu știm, să vedem ce facem acum. La operă nu cred, nu există. La fel am început un discurs din ăsta când am făcut un Parsifal. Da. Avusesem o premieră în Italia, seara, cu cheful respectiv după aia, un zbor de dimineață de tot și la ora 10 în Glasgow, prima întâlnire cu distribuția și prezentarea conceptului și așa mai departe. Deci, și am ajuns acolo, a dormit, rupt, am început un mic discurs așa, să treacă timpul mai repede, mă duc să mă culc. După care era unul care se agita pe acolo. M-a întrebat, zice, dar eu vreau să știu unde aici cu hârtii. Zice, de unde intru aici? Zice, dar cine ești dumneata? Zice, Parsifal. Eu încă n-apucasem să întâlnesc distribuția, n-apucasem nimic. El vrea să știe că trebuia să intre la pagina cu tare și vrea să știe exact de unde intre, prin spate sau prin față, unde intre să concepți și alte... Da, despre... Așa se întâmplă. Deci n-ai voie să nu știi. Între aceste forme de a nu ști, deși acest nu ști în teatru totuși este precedat de